noutatea este că sistemul omului imunitar s-a modificat și nu mai este la fel de puternic și de pregătit cu acești anticorpi, cu acești străjeri bodyguards să facă față noului val de pericole toxice. Dragii mei prieteni, deși nu este un subiect apreciat, plăcut sau aplaudat între oameni, dar este foarte necesar ca să avem o funcționare optimă, perfectă, cu toate pânzele sus, să mergem în viață cu motoarele aprinse. E bine, foarte multe simptome prin care putem să detectăm nivelul de parazitare și de detoxificare, cât de rapid să-l facem, sunt în acestea. Scrâșnirea dinților noaptea, mulți o fac, insomnia, sfărăitul, pofta de dulce înainte să ne culcăm, multora le curge nasul și vara și iarna, alții au inele negre sub ochi ca un fel de cearcăne, sunt pierderi de memorie pe termen scurt, amețeli, tuse, constipație, diaree, balonare, indigestie, alții, mai ales la frecvent la copii, mâncărimi anale, cum este oxiureaza, alții au dureri de cap frecvente din cauza sângelui toxic, apatia sau asumarea, lipsa de decizii, lipsa de responsabilitate sunt iarăși alte simptome, toate vin dintr-o imunitate foarte scăzută. Ei bine, medicina convențională tace când vine vorba de acest nivel de parazitare al oamenilor ca fiind principala cauză a celor mai cunoscute boli umane, dar asta o să aprofundăm în acest masterclass. Cele mai puternice simptome pe care ți le-am prezentat vin de la acești paraziți care ei coabitează în colon și intestinul subțire pe parcursul vieții și când aceștia cresc, omul se simte, după cum am spus, mai sus. Ei bine, la peste 80-85% din populație nu au aproape niciun simptom puternic, dar vizibil, dar ei pot detecta în comportament și în modul în care se simt despre această infestare. Dar pentru că mediul în care trăim ne arată prin foarte multe mii de studii la microscop că ei se află în aproape tot ceea ce consumăm și astfel devine foarte clară prezența lor în corp prin foarte multe videouri care o să ți le arăt, o să ți le prezint și foarte multe studii pe care o să le ai dacă participi la acest eveniment care îl găsești în linkul de mai jos, o să te clarifici tu și o să te elucidezi mai adânc. Acest lucru al paraziților și al necesității de detoxificare nu este nou și el vine totuși din vremurile antice și toată lumea o făcea atunci, că și se știa că orice carne care e mai puțin gătită, peștele sau leguminoasele din curte, au paraziți prin însăși natura lor. Astăzi noutatea este că sistemul omului imunitar s-a modificat și nu mai este la fel de puternic și de pregătit cu acești anticorpi, cu acești străjeri bodyguards să facă față noului val de pericole toxice pe care acest mediu în care noi trăim le are, mai ales prin alimentația secolului 21. Ei bine, plus că puterea sistemului imunitar a scăzut din multe alte motive și o să ți le expun acest eveniment mai jos dacă tu vrei să le cercetezi. Cărțile de medicină alternativă de la 1800-1900 pleacă toate de la un punct esențial că orice rezolvare a oricărei disfuncții are nevoie în principal, ca fundament, ca prim pas inițial de deparazitare și după aia de detoxificare. Ulterior se face orice tratament sau orice sistem de vindecare prin diverse situații sau soluții. Dar astăzi nu se mai face treaba asta și oamenii rapid recurg pentru că nu mai vor să stea într-o situație neplăcută, merg la chirurgie, iau buline, fără să mai curețe mizeria strânsă în trupul omului sacru. Și simultan, pentru acest imens beneficiu al recuperării energiei în vindecarea corpului, o să expunem și foarte multe direcții de curățare intracelulară și eliminare mai ales a pesticidelor, a metalelor grele și alte lucruri care zac în corpul nostru și care opresc replicarea, divizarea celulară încât să avem energie să trăim ca și păsările să zboare prin viață unde vor și când vor. Protocolul deparazitării nu este ușor de găsit, nu este accesibil prea mult nici măcar în farmacii sau în alte medii convenționale și din păcate este un subiect foarte sensibil despre care lumea nu vorbește din cauza mai ales a rușinii și altor programe sociale, religioase sau familiale. Ei bine, linkul de mai jos o să descoperi, dacă dai click pe el, sub acest video, un eveniment online în care poți să participi, să fii la zi cu aceste noutăți din lumea științei, din lumea experiențelor altora și să vezi acest protocol de deparazitare pe care îl poți testa și verifica și pe care și alții l-au testat și l-au verificat în trecut și îți vei face temele pentru viitorul existenței pe care tu o ai
aici, în această viață. Parasite. Mental, obviously. De asta poți să te înscrii, să verifici și să împărtășești mai departe experiența ta pentru a putea să fii un exemplu actual în viață, în lume, la ceea ce a funcționat și ai testat tu, încât să recuperezi starea ta de energie și să îți duci trupul la un nivel de funcționare optim, mai puternic în viață, o să vezi ce se întâmplă cu tine de fapt, vei avea asumare mai ușoară, mai multă responsabilitate, mai multe decizii de luat și mai ușor de luat, vei avea energie mai multă datorită acestui protocol pe care dacă tu îl testezi, îți vei face un mare bine, fără să crezi că îl spunem noi în acest eveniment. Și de asta, hai să fim cu toții mai sănătoși, mai puternici și mai vii și vreau să-ți fie de mare bine. Te aștept în eveniment.